eveniment. Eu din prima am zis, dacă vor fi și alți vorbitori, eu vreau să vorbesc despre apă. Restul alegeți celelalte teme. Mie mi-a plăcut foarte mult această temă, apa, pentru că probabil așa rezonăm noi toți, de fapt. Apa este cea care, fără să ne dăm seama, participă în cele mai importante evenimente ale vieții noastre. Concepția începe cu apă și moartea se termină cu apă. Deci apa este prezentă în viața noastră mult mai mult decât conștientizăm lucrul ăsta. De ce apa este importantă și de ce noi, conceptul pe care îl promovăm, îl începem anume cu hidratarea. De fiecare dată când vine o persoană și mă întreabă, dar ce aveți pentru dureri de ficat, ce aveți pentru detoxifierea nu știu cui, zic, întâi beți apă și după aia discutăm. Măcar 2-3 săptămâni beți apă. Să vedeți ce se întâmplă. Acum persoanele noi. Cine încă nu știe ce înseamnă produsul ăsta? Ridicați mâna sus. Așa. Să știți că cei care știu vă invidiază cel mai mult. Știți de ce? Pentru că în efectul consumării consumului acestui produs este în primele faze cel mai wow, cel mai simțitor. Eu dacă îl consum de mai mult de 10 ani, nu mai simt aceleași lucruri care îl consumă o persoană care acum, prima oară, îl va consuma, bineînțeles dacă o să alegeți să mergeți cu noi împreună. Haideți să ne lămurim. Noi vorbim despre apă. Nutriționiștii toți, unanim votează, trebuie să beți apă. Da, eu vă fac dieta cu tare, dar beți apă. Dar nimeni nu vă spune de care apă să bem. De-aia vrem să ne lămurim. Ce fel de apă este bine să bem? Că nu orice apă răspunde parametrilor interiori ai corpului meu. Ce înseamnă de fapt să ne hidratăm cu adevărat? Apa pe care o bem, da? Să intre la fiecare celulă din corpul nostru, să ajungă aici. Există niște parametri pe care corpul nostru îi are. El funcționează, așa e lăsat de la natură, de la Dumnezeu. El funcționează după anumiți parametri. Păi la intrarea în celulă există niște ostași care zic, tu ai certificatul ăsta sau nu. Celula știe mai bine ce fel de apă îi trebuie. Eu vorbesc foarte metaforic și foarte simplu ca să înțeleagă toată lumea. Da? Deci aici este pașaportul după care se testează apa care intră în corpul nostru. Nici măcar papilele gustative nu vă ajută. Da? Deci, ce apă îi trebuie celulei noastre? Ce apă este bine să intre în corpul nostru ca el să-și facă funcția corect și sănătos? Eu sper că nu trebuie să vă mai conving de ce trebuie să bem apă și nu altceva. Sunt din ăștia care acum o să facem și teste și să discutăm. Da? Deci, atunci când suntem murdari, ne spălăm cu apă. Ce ar fi dacă ne-am spălat părul cu cafea? Sau ciorbă? Sau suc? Am fi curați? Oare? Nu. Celula noastră moare de sete atunci când noi ne păcălim cu ideea că am mâncat azi 2 ciorbe, că am băut un bidon de Coca-Cola. Mai rău. Da? Bun. Cu cantitatea, că și asta e un lucru important. Foarte mulți mă întreabă, ok, dar cât să beau? Pentru că suntem deja vara, este destul de cald, 40, nu mai zic de 30, 50 de mililitri la kilogram pe zi. Fiecare știe câte kilograme are, înmulțește cel puțin cu 40, sportivii chiar au nevoie în perioada asta de 50-60 de mililitri la kilogram. Da? Și atâta trebuie să... Deci, clar, cu cantitatea e foarte simplu, fiecare își poate calcula doza zilnică de apă, cantitativ. Numai că... Am văzut pe cineva să mișcă când aș cred ideea. Ok, cantitativ. Asta este. Deci, apă curată, pură. Acum cu calitatea. Ce fel de apă trebuie să bem așa, ca cea care este în corpul meu? Eu mă nasc, copiii se nasc cu apă în corpul lor, cu anumiți parametri. Ce este important? Pe parcursul vieții, eu să-i dau corpului meu
apă de parametrii din interiorul lui ca eu să mențin acea stare cu care mă las un timp cât mai lung. Că altfel, eu pierd din energia mea, în proporție de 70%, acum sunt cifre matematice, din energia mea, în proporție de 70% pierd pentru a recicla, a prelucra, a asimila și a elimina apa pe care o beau în fiecare zi. De ce 70%? Pentru că 70% din corpul nostru, da, este apă. Știți care sunt rezervele de apă potabilă de pe glob? Doar cifra asta o să vă spun. Da, 2%. 2% din toată apa care există pe glob este potabilă. Acum 30 de ani, cei care sunteți mai în vârstă, vă închipuiați că o să ajungem să cumpărăm apă chioară în bidoane, în supermarket? Nu. De ce a ajuns asta pe rafturile supermarketului? Pentru că asta este o necesitate. Din cauza apei se vor purta războaie. Se poartă de la nu știm noi. Ok. Haideți să ne lămurim. Sunt câțiva parametri. Sunt foarte mulți, de fapt, dar eu o să vorbesc despre 3 cei mai importanți. 1. Apa trebuie să fie structurată. Ca să ajung aici. Da? 2. Apa trebuie să fie vie și apa trebuie să fie alcalină. Mai există și alți parametri. Temperatură, să fie mineralizată ionic, bla bla bla. Sunt tensiune superficială ok, compatibilă cu corpul meu, dar eu vorbesc despre ăștia 3 că sunt palpabili, sunt ușor de înțeles. Pe ăștia 2 o să-i testăm astăzi. La capitolul structură. Toată apa care este purtătoare de informație calitativă despre ceea ce înseamnă viață, sănătate, energie, curățenie și orice altceva ce este pozitiv și bun, are structură hexagonală. Exemplu care cel mai elocvent sunt fulgii de neam. Nimeni nu-i desenează în cer, dar fulgii de neam sunt toți absolut diferiți, au însă în structura lor toți ceva comun. Prezența 6 ramuri. Sunt foarte diferiți, sunt foarte frumoși, dar toți, nu au 7, nu au 8, nu 5, nu 10, nu 12, dar 6, toți fulgii, nu au 6 ramuri. Dacă luăm să reușim să învățăm foarte repede apa din mări, oceane, ploaie, o să obținem fulgi de neam. Și toți vor avea în structura lor 6 ramuri. Apa structurată, purtătoare de informație despre sănătate, apa care permite ca în corpul nostru să nu se consume energie, dar să se întâmple acele lucruri fiziologice pe care noi le putem palpa și înțelege, trebuie să fie așa. Altfel corpul neapărat o să o prelucreze, că altfel nu primește. Nu pot vorbi. Toate... Nu pot vorbi. Ceau. Portițele, eu așa le zic, pe unde intră apa în celulă la formă hexagonală. De-aia aici nu se intre. De-aia de multe ori beți apă, apa rămâne prin țesuturi, senzația de sete nu dispare, tocmai pentru că apa nu corespunde parametrilor de care are nevoie corpul. Mai departe, apa trebuie să fie vie. Vie nu este o frază de bas, nu este un cuvânt din bas luat, este un parametru fizic al apei. Apa vie este capabilă să cedeze energie corpului meu. Apa moartă nu poate să facă altceva decât să fure energia din corpul meu. Apa vie, simplu, este încărcată pe minus, pentru care în componența ei electroni, apa moartă este încărcată pe plus. Și se măsoară acest parametru în milivolți. În natură există izvoare care conțin apă vie, inclusiv și în România. Sunt câteva. Norma este de minus 150, minus 200 milivolți. Da? Asta este efectiv curent electric care ne încarcă bateria în fiecare zi. Dacă noi consumăm o apă care este încărcată pe plus, asta este moartă și asta fură minusul din corpul meu, dacă vreți așa. Eu sunt, da, corp viu care am energie. Apa alcalină. Ce face apa alcalină în corp?
creează acel mediu perfect în care se întâmplă toate celelalte, în care puterea de autovindecare a corpului se manifestă la cel mai înalt grad. Scurt spus, majoritatea bolilor, toate, îndrăznesc să spun, au originea în acidifierea corpului. Noi ne naștem cu un parametru al pH-ului de 7,5 în medie și pe parcursul vieții acest parametru scade. Toate bolile au originea în acidifierea corpului. Scara pH-ului este de la 0 la 14, 7 este neutru. Acum o să măsurăm pH-ul a tot felul de probe de apă care avem aici. Ca să vedeți unde ne situăm. Zona vieții, așa zic eu, este la 7,5. Adică toate lichidele noastre interioare, care înseamnă 70% din corpul nostru, începând cu sângele, limfa, saliva, lacrimile, lichidul din articulații, lichidul pancreatic, lichidul biliar, în afară de sucul stomacal care are 2,5, toate sunt în zona asta. Ce trebuie să facem? Foarte simplu, fiecare zi să menținem cât mai mult posibil acest echilibru. 7,5. Cum? E mai ușor prin apă alcalină. Dacă noi 70% din ceea ce suntem este apă și toată chestia asta este alcalină, creăm un mediu în care nu se dezvoltă virus și bacterii, în care procesele de regenerare celulară, ce a spus Adriana mai devreme, au loc foarte calitativ și toate lucrurile încep să se întâmple de la sine. Într-adevăr, puterea de autovindecare a corpului se manifestă la un grad foarte înalt, pentru că am eliminat cauza. Haideți să vedem ce fel de apă bem noi, la capitolul alcalină și vie. Eu am luat din comerț o sticlă de apă. Am pus în 6 pahare, dacă să se vadă. În una o să pun sare. În pahar o să pun sare. O linguriță. Asta pentru ca să spulberăm toate... De multe ori, probabil cei care ați făcut prezentări, care știți, ați auzit, ok, dar pot să beau apă cu bicarbonat. Atunci o să vedem ce se întâmplă și cum se întâmplă. Asta numai să avem răspunsuri la toate întrebările. Așa. Aici o să avem zahăr. De ce am luat apa cu zahăr? Pentru că toate sucurile conțin zahăr. Da? Ca să nu ne amăgim cu ideea că bem ceai cu zahăr și ne hidratăm, să vedem ce se întâmplă cu apa cu zahăr. Aici o să punem bicarbonat. Așa. Așa. Aici o să pun un plic magic de Coral Mine. O să-l las să acționeze. În următoare o să pun o capsulă de H500. Asta este H500. Este un produs care modifică proprietățile apei. Și una o să o las așa, ca să vedeți ce e în sticlă. Adriana, unde ești? Hârtie de turnăsol. A mea, eu nu știu, dacă are ceva. Deci, noi căutăm așa. Noi căutăm o apă vie, o apă alcalină. Structura nu putem să o testăm acum. Există laboratoare speciale unde se face treaba asta. Da? Haideți să vedem după pH. Uitați-vă. După pH, scara pH-ului, am un test simplu. Da? Asta puteți găsi în farmacii unde întrebați.
dar în principal în farmacie. De la 4,5, care e culoarea galbenă, până la 7,5 îmi testează pH. Cu acest test se poate efectua pH-ul al corpului dumneavoastră propriu prin testarea salivei, în anumite condiții. Dacă o să vă intereseze, putem discuta în particular. Deci noi căutăm cu apă, cu un pH de minim 7,5 măcar, da? Și o apă vie, care să arate pe aparatul care testează acest parametru, în milivolt, să-mi arate cu minus sau cu plus. Mie îmi trebuie cu minus. Că așa e făcut cu el, vrea cu minus. Da? Luăm apa din comerț. După pH. Cine e pentru? Nu am răbdare de chestia asta. Deci după culoare, spuneți dumneavoastră ce cifră vedeți aici. Așa. După culoare avem 5,5. Ne situăm undeva aici. Da? Bun. Următoare. Asta le las la final. Aici am 10, vă spun eu. Da? Bicarbonatul de sodiu. Deci, haideți să luăm una. Apă din comerț. Apă în comerț. Din butelie. 2. Bicarbonat. Îl punem așa. Uitați așa. Zahăr și sare. Aia de coral mai și mai departe, am apa cu zahăr. Deci am luat asta, că puteam să iau orice alt suc din comerț. Deci după pH e un 5,5. Dacă îl mai las un pic, o să se apropie de 4. Da? Verde corespunde culorii de 5,5. Zahăr. Sare. Da? 5. Coral mai. 6. H500. Și acum o să lămurim absolut toate întrebările. Că sigur le aveți. La apa cu sare avem un pH un pic mai alcalin. Nu, asta e cu sare. Exact pe aici. E un pic mai alcalin. E aproape 6,5. E un pic mai închisă duța la floare. Vedeți? Așa. Aici am coral mare. Da? Deci am, după culoare, uitați. 7,5, cred că e un pic mai mult pentru că acolo e concentrația mai mare. Hai să zicem un 7,5. E chiar mult. Dacă vreți și mai exact, puteți căuta un aparat cu de-asta, electronic. Și H500. Uitați. Deci e un 7,3, poate 7,5. Eu cred că dacă aș avea un aparat electronic, mi arată mai exact. Da? Este spre albastru. Haideți să vedem după ore. Aici am, ziceți dumneavoastră, 180. Bun. Cu plus. Aici e, da, aia cu bicarbonatul. Trebuie să-l las să-și facă efectul. Așa. E un pic mai bun. Da, da. Hai departe. Să spun un pic. Exact aici. Sunt și eu curioasă ce trebuie să fac mai făcut, dar nu mai lăsăm un pic să-și facă efectul mai bun. Hai ca să ride 214. 214. Și
dacă la normal ar trebui să-l țin aparatul cam 5 minute în fiecare pahar ca să-mi arate corect. Real. Apa cu sare. Da, trebuie să stea mai mult. Am făcut testul ăsta acasă și un pic altceva. Deci începe să scadă. Costă numărul 2, dar o să scadă undeva până la 150 chiar. Apa cu coral mai. Vrea să mai vadă și altceva? Ne rog, și foarte rău. Și vorbești un pic mai tare. Minus 236. Și apa cu H500. Nu că e doar H500 aici, trebuie să o lasă și foarte bine. Minus 400 și dacă îl las, am zis să-și facă efectul, o să ajungem la minus 500. Acum, dacă vă pun să le gustați, fără să știți ce e în pahar, și să vă întreb în care pahar este apă, o să-mi spuneți că în ăsta și în ăsta. Și în H500. H500 foarte puțin schimbă gustoare. Adică nu putem să numim că aici avem apă, bicarbonat, sare, zahăr. Apa cu sare, de fapt. Noi o folosim în condiții de urgență. Când ne doare gâtul, când avem să dezinfectăm ceva. Deci, în condiții de urgență. Dar ce bem în fiecare zi? De ce are nevoie corpul meu în fiecare zi? Că trebuie să beau 2 litri, 2 litri și jumătate, unii 3. Nu pot să beau 2 litri și jumătate de apă alcalină. Asta nu putem să numim că e apă alcalină. Asta e apă cu bicarbonat. În stări de urgență, da, pot să mă ajute. Dacă am o arsură, o gastrită care mă deranjează, dacă tatăl meu pune ăsta în vin, nu vrea să renunțe la vin și a găsit un remediu care să neutralizeze efectul. Ați verificat și vinul? Nu? Eu am hotărât să folosesc decât apă, da? Eu m-am gândit și la Coca-Cola, dar n-am vrut să aduc aici. Dar dacă vreți să ne întâlnim în particular, veniți cu sticla noastră de vin și facem chef. Bun. Deci, asta era, de fapt, ideea. Că eu aici am apă. Apa asta există așa în natură. Doar că nu pot eu să mă duc în Japonia în fiecare zi, să stau acolo în insulă, să mă întorc înapoi și să beau apă din asta acolo. Că acolo există apă așa, cu așa calități. Deci e vie, e cu minus, da? Apa asta cedează energie. Minusul ăla este energie. Și ea ajunge în corpul meu. E alcalină. Exact alcalinitatea de care eu am nevoie. Nu-i 10, nu-i 11. E 7,5. Dacă pun chestia asta la 1,5 litru de apă, cum aveți noastră sticluțele, vă dă exact alcalinitatea echilibrată pentru corp. În stare normală, eu nu vorbesc acum de stare de patologie, de boală. Nu vorbesc de starea normală, pe care trebuie să o mențin. Pe care trebuie să o mențin. Și în stări de urgență, apropo. Dacă copilul meu face febră, îi dau un pahar cu apă cu coral concentrat și sunt sigură că am și hidratat, am spălat și am rezolvat problema cu febra. Într-un mod natural, cu un pahar de apă. Cald. 830. Acum? Deci am minus 800 ceva, minus. Ați înțeles ideea? Eu vreau să se înțeleagă foarte simplu. De-aia câteodată poate repet lucrurile. Pentru că e foarte simplu, dragii mei, să bem 2 litri de apă alcalină, așa cum cere corpul meu, decât să beau în fiecare zi apă acidă, apă moartă și să ajung la un moment dat la vârsta de 20, 30, 40, 70 de ani, când trebuie să beau un pahar de bicarbonat. Nu e mai simplu în fiecare zi, de plăcere. Asta are un gust foarte deosebit. E ca apa de izvor. E plăcut să o bei. Nu trebuie să te chinui, să te strângi, să nu știu ce. E plăcut să o bei, pur și simplu, în fiecare zi. Toți bem apă. Toți, absolut, bem apă.
Deci asta bem noi. Este un produs natural, este nisip de coral, adus din insula Okinawa, din Japonia. Nu pot să mă duc în Japonia în fiecare zi să beau apă sau să stau acolo, în insulă. Cum am născut aici, vreau și eu să stau lângă rădăcinile mele. Sunt și în România izvoare în care apa este vie, este mineralizată, este ok, este alcalină, dar în sticlă, în bidoane, nu ajunge așa. Este acolo, la sursă. La noi nu ajunge. În casele noastre apa nu ajunge așa. Compania Coral Club aduce sursa în casa omului. E ca și cum am sursa. Am nisip, am un pliculeț care pun la 1,5 litri de apă și îl beau în fiecare zi. Da? Dacă consum mai mult, folosesc mai mult. Cine în sticla lui nu are calamai acum? Haideți să vă... ca să fiți... Luați din asta. Și acum o să vă arăt un simplu exemplu. Unul simplu. Ce înseamnă un sânge hidratat? Ce înseamnă un corp hidratat? Ce înseamnă un corp deshidratat? Deci ăsta este un sânge gros, uscos. Și ăsta e un sânge hidratat. Aici eritrocitele sunt lipite și nu absorb oxigenul, că vorbeam de oxigen la început pe toată suprafața lor ca să-l ducă în celule, în organe unde trebuie, iar aici ele sunt dezlipite pentru că au sarcină electrică negativă în jurul lor și se resping. Ăsta este rezultatul consumului de apă vie și asta, diferența asta o puteți vedea în 20 de minute. Se fac teste, s-au făcut undeva și la București, acum nu se mai fac pentru că nu mergem în principiu de a demonstra cuiva ceva. Consumați și o să simțiți singuri. Iar ăsta este un exemplu foarte elocvent. Asta e o celulă de imunitate care se găsește în sânge. Este o bacterie. Pune că nu e. Nu vrea? Nu vrea. Dacă nu vrea, nu vrea. Mergi sau nu mergi? Înseamnă că nu se putem nici pe celelalte. Ok, ideea este că într-un sânge uscos ca ăla, deci asta este o celulă imunitară, care are spațiu să se miște, să prindă bacteriile. Iar în asta unde să se miște? Închipuiți-vă unde să se miște celula imunitară. Cum să se miște? Îi va fi foarte greu. Ce a făcut omul? Decât a băut apă. N-a luat. Dacă vă întreb acum de imunitate ce se ia, să-mi spuneți fiecare câte ceva. Cel puțin un remediu să-mi spun. Ce a făcut omul, oameni buni? A băut apă numai. Nu m-a băut apă. Gata. Ați rezolvat foarte multe lucruri. Ați pus baza în care lucrurile încep. El știe ce are de făcut ăla, care umblă după ușori. Ok. Și acum, ca să vă delectați să fie chiar totul și mai frumos, punem filmul ăla, că ăla e chiar extraordinar. Water. Water, the most common substance on Earth. It is with us every moment of our lives. But do we know the secrets of this amazing element? Where did it come from? Who bestowed water on our planet? And why? The only such planet in the universe. Perhaps only water itself knows the answers to these questions. There is just as much water on Earth today as there was when everything began. When the world was born and acquired the shape and sensations we know so well. So what we did was what we
always do very careful work in a narrow field. So we said, let us focus on water, but we will look at it from many angles. As such, has been extensively studied. I mean, it is well known that water has unusual properties, physical-chemical properties, when compared to other liquids. Every one of water's properties is unique, and they do not easily fit into the generally accepted laws of physics. Science has not yet been able to answer the question of why water is the only substance on the planet that can exist in three states: liquid, solid, and gaseous. Why does water have the highest surface tension of all liquids? Why is it the most powerful solvent on Earth? It may be the single most malleable computer, it's like a computer memory. It's the memory of information. We must know how it is arranged. It is like the alphabet. If I give you the alphabet, you don't know a word, you don't know a letter, you don't know a sentence. So the molecular structure is the alphabet of water. And you must make a sentence out of water, and you can change the sentence. Water has memory. Experiments done in many countries around the world have shown that water receives and makes an imprint of any outside influence. As it records information, water acquires new properties, yet its chemical composition remains unchanged. So their theory was the chemical composition of the water is important. Now the sensational news is that is nonsense. The structure of water is much more important than the chemical composition. The structure of water means how its molecules are organized. We can see how water molecules join together into groups. These are called clusters. Scientists came up with the idea that these clusters work as memory cells of a certain sort, in which water records the whole history of its relationship with the world, as if on magnetic tape. The stability of the cluster structures confirm the hypothesis that water is capable of recording and storing information. I hope to show people through my research that water has a memory of its own. Dr. Emoto's laboratory does research on water samples, which are subjected to various forms of outside influence. The impressions made upon the water are recorded by swiftly freezing it in a cryogenic chamber. This is what water heated in a microwave oven looks like. This is the effect of a mobile telephone. Somebody said thank you to this water. Excuse me. You disgust me. And here we have water. This water contains many different types of information. If we introduce this water into the human body, then that human body will assimilate this information, which may change the person's characteristics. And that may change. Let us see how this type of water affects human blood. The doctor is drawing blood from a patient's finger. Using a special microscope, we shall be able to see the condition of her body from this drop. These are red blood cells, and they've lost their electrical charge, so they're all stuck together in a formation called a rouleau. Here's a huge symplast. Symplasts are associated with heart disease and arthritis and lung disease and many other conditions that could be coming in the future. The doctor asks the patient to drink a small amount of structured water. After 12 minutes,
The doctor again draws blood from the patient and studies it. So you can see that the cells then become buoyant, they become slippery, and they have their electrical charge, so they repel each other. That allows them to carry oxygen, and it means that we're changing the pH of the blood back to an aerobic environment rather than an anaerobic environment. I think that's utterly amazing that just drinking water could do that. In 1995, Dr. Masaru Emoto was the first one to record musical impressions on water. In Dr. Emoto's laboratory, they presented water with different types of music, after which they froze the water and then under the microscope could clearly see the crystals that the water had formed. Here is what the music of Bach looks like. Mozart. Beethoven. Heavy rock. Dr. Emoto presumes that serious crimes are committed most of all in areas where people curse the most often. Idiot. I hate you. Laboratory containers of water were inscribed with hieroglyphs denoting words and the names of well-known people. The Christian prayer, the Buddhist prayer, the Muslim prayer, love, hope, soul, Mother Teresa, Hitler. Dr. Emoto's numerous experiments aimed at finding the word that cleanses water most powerfully have shown that it is not just one word, but a combination of two. Love and gratitude. Depending on age, a human being is made up of 70 to 90% water. An adult drinks approximately 2.5 liters of water each day in order to sustain his normal life functions. Another 1.5 liters is absorbed through the skin during bathing or showering. Water makes a long and difficult journey before arriving in our homes. It used to be common knowledge that a settlement could only occur where there was a natural source of water. Today, whether or not there is water in a place is of no importance, because we transport water for thousands of miles using high pressure. In nature, rivers and streams always flow along a smoothly curving course. Pentru că suntem în criză de timp și vrem să continuăm ca să nu vă supărați. Filmul puteți găsi, dacă vreți, la final ne lăsați adresele de mail și vă trimit pe internet tot filmul, că e o oră și jumătate. Aici aveam de 15 minute. Da? O să vă trimitem apropo toate studiile făcute. E foarte captivant să stați relaxați cu familia, să vă uitați. Mai interesant decât un film artistic. Ok, o să trecem la a doua etapă și o să încercăm să fim foarte concisi, pentru că dumneavoastră o să plecați de aici cu informații. Da? O să las pe doamna doctor în continuare să vorbească despre importanța detoxifierii. Foarte important lucru. De ce?